Noi suntem toți la mijloc și începem să vorbim despre cum să facem lucruri mai bune. La ce echipă joci? La Măgura Codlea. La Măgura Codlea. CSM Codlea. Radu Reveja. Radu Reveja. Dacă ai putea să ai o superputere pe teren, care ar fi aia? Să fiu foarte elastic. Să dau șuturi puternice. Să fim invizibili. Să mă teleportez. Să fiu cel mai puternic. Să fiu foarte rapid. Să fiu cel mai bun fotbalist din lume. Și cum vă încurajați unul pe altul înaintea unui meci? Sau antrenorul cum vă încurajează? Spunem că vom câștiga și din cauza aceasta ne încurajăm. Ne încurajăm și ne zicem că putem să câștigăm meciul. Urlăm, ne încurajăm, zicem că putem. Ne strângem în centru, ne luăm de mână și zicem cine suntem noi, Codlea. Noi suntem toți la mijloc și începem să vorbim despre cum să facem lucruri mai bune. Domnul Liviu ne spune că câștigăm și am câștigat. Cum părinții ne spun să fim, că suntem cei mai buni echipă.